Bună ziua! Ia să vedem, nativ din zodia Taur, cum va fi pentru voi luna septembrie 2026? Tragem energia generală. Renașterea. Deci veți face ceva, veți face lucruri atât de frumoase și atât de bune încât veți simți că renașteți. Probabil vă veți împlini anumite vise care vin, nu, de la începutul anului sau chiar de anul trecut, și în luna septembrie se vor împlini aceste vise. Veți simți că sunteți alte persoane, mai noi, mai cu putere pentru a rezolva lucrurile în viața asta. Pentru alții, bineînțeles, mai ales doamnele, pot merge la cumpărături, la saloane de înfrumusețare, iar pentru alte persoane doamne, domnișoare, pot rămâne însărcinate în septembrie, bineînțeles cele care își doresc așa ceva. Sau pur și simplu auziți de sarcina cuiva. Ia să vedem din punct de vedere material cum vor merge lucrurile pentru Tauri. Începeți prost luna lui septembrie, cu blocaj total. Din punct de vedere material, lucrurile s-au stompat încă din luna lui august, cred că, dacă nu și mai devreme pentru alții, nu mai mergeți nici înainte, nici înapoi, nu mai iese absolut nimic. Și așa intrați și în luna lui septembrie, doar că nu va dura foarte mult, câteva zile, și veți începe să primiți vești bune, lucrurile încep să se miște pe plan socioprofesional, pe plan material, doar că veți avea foarte multe discuții. Deci a fost blocajul ăsta, estomparea asta până acum. Acum vin vești bune și o să aveți discuții. Adică poate la locul de muncă o discuție, ca să nu-i zic ceartă, poate în casă cu soțul, cu soția, mă, ce facem? Până acum am fost cum am fost, acum vin toate grămadă și nu știm în ce ordine să le luăm, în ce ordine să le punem. Vor fi câteva discuții. Pentru alții care trebuie să dea un examen ceva pentru un loc de muncă în luna lui septembrie, în prima decadă, cum să zic eu, nu vă blocați și nu vă panicați. Într-adevăr, concurența este mare. Concurența este mare, dar aveți toate aturile să luați acest examen. În a doua jumătate a lunii aveți nevoie, mulți dintre voi, de odihnă, de relaxare, pentru că n-ați fost în concediu în vara asta și probabil veți pleca un sfârșit de săptămână sau câteva zile undeva, pentru că aveți nevoie să vă relaxați. Cei care au de rezolvat probleme în oameni de stat, nu? Primării, bănci, poliții și așa mai departe, veți avea succes. În câteva zile problemele voastre se vor rezolva. Bineînțeles că va trebui să faceți drumuri, nu puteți rezolva online, dar important e că veți rezolva. Va fi un succes total ceea ce vreți să faceți voi prin oameni de stat. Pentru cei care au strâns bani de-a lungul anului sau de acum câteva luni în urmă să realizeze ceva, să-și cumpere ceva, o vor face în prima decadă a lunii. Deci veți reuși să cumpărați, să vă împliniți visul pentru care voi ați strâns bănuții. Pentru alții, de-abia din septembrie vă hotărâți să strângeți un bănuț, eu ce știu, pentru o vacanță, că așa mi-arată aici, pentru o vacanță, probabil pentru sărbătorile de iarnă. Sau să plecați în România, cei care nu sunteți acasă. Și veți reuși să strângeți acei bănuți. Da, cam atât din punct de vedere material. Ia să vedem cu sănătatea cum stați. Tot așa, intrați cu puține blocaje din punct de vedere al sănătății. Dar dacă mergeți la medic, veți primi vești bune. Va trebui să vă temperați puțin, va trebui să vă controlați puțin, va trebui să vă feriți de agitație, să vă feriți de anturajele în care au loc discuții mai aprinse, să zic așa, pentru că vouă, din punct de vedere emoțional, nu vă fac bine. Văd o vizită la medic în a doua jumătate a lunii septembrie. O vizită care va fi cu vești bune.
Iar pentru alții, dacă aveți programată o operație după 15 septembrie sau vreți să vă programați de acum o operație și va fi după 15 septembrie, va ieși foarte bine. Văd că stați cu frică, că vă interesați în stânga și în dreapta, cum o să fie, ce o să fie, cine a mai făcut. Este normal, este omenesc, dar operația va fi un succes și voi vă veți însănătoși în urma acestei intervenții. Da, și cum vă spuneam, sarcina dorită, bineînțeles, că e a voastră, că e a cuiva din familie, că e a unor prieteni, a unei prieteni, pardon, veți afla de o sarcină. Da, din punct de vedere sentimental, era zic emoțional, merge și așa. Mulți dintre voi intrați cu blocaje. Adică, efectiv, sunteți blocați de persoana voastră dragă sau voi ați blocat persoana pe care o iubiți, ați blocat-o peste tot. Nu mai puteți, n-ați mai putut comunica. Dar iată că veți fi deblocați în primele zile ale lunii august și veți relua comunicarea cu această persoană. La început e numai lapte și miere 2-3 zile, după care începe show-ul. Începe show-ul dintotdeauna, că voi ați ținut-o și o veți ține într-o ceartă. Adică nu ajungeți la niciun consens, nici de o culoare. Voi dacă nu vă certați, nu vă simțiți bine. Că după aceea vă împăcați imediat, este altă situație. Dar trebuie să vă înțepați puțin, să ridicați tonul, să aveți o discuție mai aprinsă, după care vă împăcați. Așa se mai întâmplă. Ideea este că veți lua legătura cu persoana voastră dragă. Pentru alții, v-am mai spus, planificați o vacanță, veți pleca câteva zile undeva. Pentru cei care aveți lângă voi o persoană narcisistă, cu toate literele mari, ați încercat să vorbiți cu ea, ați încercat să o aduceți pe drumul cel bun, nu s-a putut. Eu vă spun că nici nu se va putea. Noi ca persoane așa suntem născute, așa vom muri, deci nu ne poate schimba nimeni, că așa suntem lăsate pe pământ. Unul e narcisist, unul e, eu ce știu, fiecare este cum este. Nu puteți să o dați să o aduceți pe drumul cel bun. Astfel încât certurile și toate astea sunt inutile. E mai bine să vă despărțiți. Deși lucrul ăsta nu-l văd, că nu vă încăpățânați să rămâneți lângă această persoană, că doar se va schimba. Nu se va schimba. Dar mă rog, fiecare face cum crede de cuvință. Pentru cei care ați cunoscut o persoană de curând, adică nu, o cunoașteți în luna lui septembrie, v-a fost rușine că vă place foarte mult de această persoană, dar v-a fost rușine să vă apropiați de ea. Spre sfârșitul lunii septembrie veți apropia de această persoană și îi veți spune în sfârșit ce aveți pe suflet. Surprinzător, veți fi foarte bine, veți fi ascultați și persoana respectivă va fi foarte entuziasmată, e ca și cum aștepta chestia asta, aștepta să faceți un pas înainte. De aici se va naște o poveste de dragoste foarte frumoasă. Nu știu cât va dura, ideea este că va fi foarte frumoasă. Pentru cei care plecați în vacanță, cum am mai spus, o parte din voi veți pleca la relaxare. Pentru cei care plecați în vacanță cu persoana iubită, fie soț, fie iubit, soție, ce mai fi, veți avea probleme de gelozie. Aveți grijă ce faceți acolo, nu călcați strâmb, pentru că persoana de lângă voi e foarte atentă la orice mișcare, la orice cuvânt și orice, pentru că este geloasă, gelos, orice îi se pare că nu-i bine. Atunci faceți în așa fel încât să fie bine, să nu-i dați motive. Deși voi nu-i dați motive, dar cum să vă zic eu, dacă nu reușiți să vă feriți de asemenea persoane că sunt foarte periculoase, mai bine să evitați discuțiile și mi s-a terminat timpul. Să aveți o lună de septembrie cât mai plăcută, cu multă sănătate. Nu uitați, iubiți-vă mult, dragii mei tăurași. Ceau!